Îmi revine plăcerea să deschid astăzi lucrările Conferinței Internaționale Educația Financiară, Investiție în Viitorul Societății. Evenimentul este organizat sub egida Global Money Week în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale din România și cu sprijinul Child and Youth Finance International, Junior Achievement Romania și Visa Europe. Este bine știut că o economie stabilă și dezvoltată sănătos are la bază o populație educată, inclusiv din perspectiva unor cunoștințe financiare. Importanța educației financiare s-a evidențiat în special în ultimele decenii, pe măsură ce piețele s-au dezvoltat, precum și ca rezultat al schimbărilor demografice, economice și politice. Atât nevoile individuale, cât și oferta de produse financiare au devenit mai complexe. Oamenii trebuie să cunoască noțiuni economice financiare pentru a face față complexității acestor nevoi și complexității produselor financiare. În acest context, în plan global, precum și european, educația financiară ocupă un prim rol și, aș spune, un rol din ce în ce mai semnificativ, cu inițiative care, în mod special, în Uniunea Europeană, urmăresc crearea unor programe coerente și integrate. Criza financiară globală a fost văzută drept o oportunitate, un moment în care schimbările profunde de paradigmă economică și socială ne obligă la un nou tip de abordare pentru a asigura stabilitatea mediului economic și o dezvoltare durabilă. Și acest lucru este valabil nu numai în România. Mai asistăm la o dinamică extraordinară a transformărilor. Alvin Toffler are o frază remarcabilă apropo de importanța schimbărilor și rapiditatea acestor schimbări pentru societatea contemporană. El spune undeva: analfabeții secolului 21 nu vor fi cei care nu știu să scrie și să citească, ci aceia care nu pot învăța, apoi dezvăța și iar reînvăța. Astfel, la nivelul Uniunii Europene, în anul 2008, a fost creat Expert Group on Financial Education, având ca scop realizarea schimburilor de experiență și bune practici în sprijinirea educației financiare. Acest grup este format din reprezentanți ai instituțiilor publice europene, băncilor centrale și comerciale, ONG-urilor și fundații în domeniul educației din 16 țări membre ale Uniunii Europene. Marea Britanie și Italia cu 3 reprezentanți, Germania, Franța și Polonia cu 2 reprezentanți, Bulgaria, Ungaria, Cehia, Olanda, Belgia, Irlanda, Danemarca, Spania, Austria, Suedia, Portugalia cu 1 reprezentant. Până în prezent, România nu are niciun reprezentant în cadrul acestui grup de cooperare dedicat educației financiare la nivel european. Și acest lucru trebuie reținut în contextul în care, potrivit celui mai recent studiu realizat de Banca Mondială, nivelul de cunoștințe economice și financiare din România, măsurat prin indicele Financial Literacy Index, se situează numai la o medie de 31 pe o scară de la 0 la 100. Cu alte cuvinte,
cu mult sub jumătate. Mai mult, cele mai recente evaluări și analize ale Comisiei Europene subliniază rolul pe care nivelul scăzut al cunoștințelor economice financiare l-a avut în amplificarea impactului crizei globale. Cu toate că Uniunea Europeană acordă o atenție sporită educației financiare în ultimii ani, multe state europene încă nu răspund adecvat la această problemă, iar populația nu deține încă suficiente cunoștințe care să o ajute să înțeleagă serviciile și produsele financiare pentru a lua decizii corecte. Începând din anul 2008, ca parte a strategiei de comunicare cu publicul, comunicare cu publicul prevăzută de legea noastră, legea Băncii Naționale, Banca Națională a României și-a asumat o abordare strategică prin susținerea educației economico-financiare și a proiectelor care urmăresc distribuirea cât mai largă a informațiilor cu privire la rolul, atribuțiile și funcțiile principale ale instituției, principiile de bază ale economiei, toate pentru educarea tinerilor. Această implicare este atestată de proiectele dezvoltate și consolidate de către Banca Națională a României în ultimii ani și aș enumera BNR, zilele porților deschise pentru studenții economiști. Aceasta este adresată special studenților din facultățile cu profil economic. Dar nu numai. Al doilea proiect, să vorbim despre bani și bănci, care vizează sprijinirea educației financiare în învățământul preuniversitar. În al treilea proiect, Academica BNR, dedicat managementului universitar și cadrelor didactice din universitățile partenere. BNR a fost prezentă și la nivel european în susținerea unor programe educaționale, și anume găzduirea expoziției despre euro în anul 2011 sau participarea la conferințe pe tematici de educație financiară. Demersurile noastre s-au concretizat în acoperirea în planul comunicării directe a unui public de peste 15.000 de elevi, studenți și cadre didactice. Mesajele și informațiile oferite sunt ulterior multiplicate la nivelul publicului larg. Și acesta este lucrul cel mai important, că avem un canal de multiplicare a informațiilor și a mesajelor. Aș mai dori să menționez aici cea mai recentă acțiune la care am participat împreună cu domnul ministru și vreau să-i mulțumesc foarte mult domnului ministru al Educației că este prezent de fiecare dată, în ciuda faptului că are, desigur, un program foarte încărcat la aceste acțiuni. Săptămâna trecută s-au desfășurat activitățile celei de-a treia ediție a proiectului Academica BNR, la care au participat reprezentanții Ministerului Educației Naționale, cu domnul ministru, reprezentanții Consiliului Național al Rectorilor, rectori și profesori din cele 27 de universități partenere, membrii ai Consiliului de Administrație ai Băncii Naționale a României, specialiști ai Băncii Centrale, reprezentanți ai mediului academic, de afaceri și altor instituții ale pieței financiare. Mai mult, ca o reflectare a faptului că susținerea valorilor românești și europene a fost și este o preocupare importantă a Băncii Naționale a României, din anul 2010 am integrat și proiectul Zilele Culturale ale Băncii Naționale a României, oferind astfel un cadru semnificativ de manifestare a talentului și creativității, atât artiștilor consacrați, cât și celor mai tineri, prin organizarea de evenimente culturale la sediul sau la sediile Băncii Naționale. Consolidarea și dezvoltarea proiectelor educaționale a fost certificată în anul 2013 prin semnarea unui nou protocol de cooperare
între Banca Națională a României și Ministerul Educației Naționale, cele două instituții, urmând să înființeze și apoi să implementeze o paletă largă de activități dedicate susținerii educației financiare. În spiritul acestui protocol, în această săptămână, sub egida Global Money Week, în toată rețeaua teritorială a Băncii Naționale a României, se derulează activități specifice pentru elevii din învățământul preuniversitar și aceste activități înseamnă vizite la sediile Băncii Naționale, aici, la sediul central, dar și în sucursale, prezentări și vizionări de filme privind istoria banilor, privind elemente de siguranță și de viață a bancnotelor, prezentări privind istoria Băncii Naționale a României. Conferința de astăzi face parte din această suită. Eu personal și în numele Consiliului de Administrație al Băncii Naționale a României doresc să mulțumesc partenerilor care s-au implicat în organizarea acestei manifestări, care își propune să evidențieze importanța abordării educației financiare într-o manieră integrată, prin cooperarea la nivel național, dar și în plan european, să prezinte rezultatele și cele mai bune practici ale dezvoltatorilor de programe și proiecte în domeniul educației financiare și să fie un punct de plecare în pregătirile pentru elaborarea unei carte albe, unui white paper la nivel național, ce va conține repere concrete și coerente în ceea ce privește educarea financiară a tinerilor. Doresc mult succes lucrărilor acestei conferințe în vederea dezvoltării și consolidării unui parteneriat atât de important pentru educația din România, dar, aș spune eu, și pentru perspectivele dezvoltării durabile a economiei românești. Și nu mă pot abține să nu închei cu un citat din marele nostru istoric și om de cultură, Nicolae Iorga, care spunea cam așa: învățătura este uneori un drum, dar întotdeauna trebuie să fie un orizont. Vă mulțumesc mult! Stimate domnule guvernator, doamnelor și domnilor invitați, dragi colegi, dragi elevi, Ministerul Educației are foarte mulți parteneri. Probabil că este ministerul cu cea mai complicată, în sensul bun al cuvântului, structură, rețea de parteneri. Și acest lucru se întâmplă nu doar în România, ci peste tot în lume. Gândiți-vă că numai la noi în țară vorbim de 4.300.000 de elevi, jumătate de milion de studenți și sper că aceștia sunt partenerii noștri, părinți, familii în sens larg, autorități locale, conform legislației românești, dar și în alte țări, școala este gestionată de o serie de actori, printre care autoritățile locale, firme, dacă vorbim de învățământul profesional și tehnic, în zona aceasta ai nevoie de implicarea firmelor pentru a avea un învățământ de calitate, internship-uri, practică, integrarea pe piața muncii și alți parteneri național și internațional, și văd în sală și salut partenerii internaționali, Banca Mondială, cred că putem să punem lângă sigla Ministerului Educației și sigla Băncii Mondiale, pentru că lucrăm zi de zi împreună și lista este lungă. În această listă lungă de parteneri, eu mă bucur să pot să spun astăzi că parteneriatul cu Banca Națională nu se aude sau e prea tare. Așa sunt profesorii, vorbesc tare. Mai tare? Mai rar. Am înțeles. Așa sunt profesorii, vorbesc repede ca într-un interval scurt de timp să transmită cât mai multe informații. Mai rar pentru traducători, acum am înțeles. Da. Deci,
pentru traducători, voi vorbi mai rar. Mă bucur că în această lungă listă de parteneri, Banca Națională să fie unul dintre cei mai importanți parteneri și nu este un lucru pe care îl spun eu astăzi. Indiferent ce ministru a fost de-a lungul timpului și ce ministru va fi, parteneriatul dintre educație și Banca Națională este un parteneriat care are rădăcini în istorie. Vedem acolo momentul în care banca a fost fondată, 1880, și dacă ne uităm la anul în care Ateneul Român, de exemplu, a fost construit, 1888, pe vremea aceea educația și cultura erau sub aceeași egidă. Eu astăzi recunosc, mi-aș dori să fiu ministrul educației și finanțelor, nu ministrul educației și culturii, pentru că dacă aș fi și al finanțelor, poate aș rezolva procentul din PIB. Banca Națională și Ministerul Educației au construit multe proiecte, iar astăzi, înaintea acestei întâlniri, chiar discutam despre un proiect educațional de la Roma, Academia di Roma, care a fost construit de la bun început de bancă ca un proiect educațional și trec din motive de timp, dar altfel sunt foarte multe lucruri interesante de povestit din istoria comună. Aș trec la proiectul și colaborarea de astăzi, care este o colaborare complexă și care pleacă de la nivelul învățământului primar și ajunge la nivelul învățământului superior și domnul guvernator menționa chiar întâlnirea de săptămâna trecută, care este o întâlnire constantă la nivel de rectori. Nu avem un alt program în care, sub aceeași egidă, să avem de la clasa pregătitoare la nivel de rectori tot parcursul educațional cuprins. Vorbim de învățământ primar, vorbim de gimnaziu, vorbim de liceu. Și de regulă eu vorbesc liber, dar de data aceasta mi-am adus câteva hârtiuțe cu mine, pentru că aș vrea să dau câteva date concrete. Avem programă pentru disciplina educație financiară, învățământ primar, programă aprobată, reaprobată în 2013, dar prima dată aprobată în 2010. Deci iată, parteneriatul început în 2008, despre care vorbea domnul guvernator, a ajuns să fie instituționalizat, iar programa a fost lucrată cu Institutul de Științele Educației. Avem programă pentru educație financiară, gimnaziu, aprobat în 2010 prin ordin de ministru. Avem educație financiară prin ordin de ministru 2010 pentru liceu. Avem ca tematică sau problematică interculiculară sau transculiculară în cadrul unor discipline precum istoria. Avem de asemenea economie, economia antreprenorială, pentru licee, toate filierele și învățământul profesional. Avem economie aplicată pentru liceu numai în clasele cu filieră tehnologică, iar lista este lungă. Ce idee vreau să subliniez este vorba de instituționalizarea până la cel mai la nivelul fiecărui birou, departament din Ministerul Educației, Institutul de Științe, al educației a acestui parteneriat. Noi vorbim de ceea ce se întâmplă în clasă, deci vorbim de formarea curriculară, cum spunem noi profesorii, dar există și activități în afara programelor de la clasă, extracurriculare. Și deja domnul guvernator a menționat, pot eu să adaug că anul trecut, de exemplu, în perioada săptămânii altfel, de la 8 dimineața până la 8 seara, grupuri și grupuri de elevi mai tineri sau mai de vârsta liceului au vizitat Banca Națională și nu doar aici în sediu central, ci în toată țara. Avem o serie de activități desfășurate acum 2-3 săptămâni, videoconferință cu toți inspectorii școlari generali pentru a stabili modul în care ne pregătim pentru această săptămână, ca o săptămână importantă, dar și pentru săptămâna altfel, care va fi în mai puțin de o lună. Și din nou vorbim de zeci de mii de copii și iată că ajungem de data aceasta la numere, zeci de mii de copii în fiecare an atinși numai prin intermediul uneia dintre componentele colaborării noastre. Cred că am adus deja suficiente argumente pentru a arăta cât de complexă este colaborarea și de ce suntem mândri să fim parteneri în acest proiect. Profit și trebuie să recunosc că mă uit cu căldură de fiecare dată, profit de prezența Junior Achievements, să spun că
nu e o concurență, sunt instituții cu profil diferit, dar Junior Achievement face eforturi să se ridice la nivelul Băncii Naționale. Sunt convins că va depăși Banca Națională atunci când va avea bugetul Băncii Naționale. Sunt de asemenea, în special pe zona de educație antreprenorială, foarte multe proiecte și pe zona de internship pe care le-am desfășurat. Al doilea lucru pe care vreau să-l precizez astăzi și cu care am să închei intervenția mea este încercarea de a răspunde la o întrebare simplă. Știți, copiii și noi profesorii suntem pregătiți, dar nu întotdeauna suficient de bine, să răspundem la întrebarea pe care o adresează copiii: de ce? Probabil că sunteți obișnuiți cu, aveți copii, de ce? E întrebarea lor simplă și firească. De ce facem educație financiară? Sau de ce trebuie să facem educație financiară? Domnul guvernator a adus o serie de argumente din perspectiva omului de economie și de finanțe. Eu o să încerc să completez din perspectiva pedagogului, profesorului. Iar răspunsul, repet, n-am pretenția că este cel mai bun, dar răspunsul pe care eu l-aș da este legat de faptul că atunci când vorbești despre bani, să folosim un cuvânt mai simplu, dar mai cunoscut, de fapt vorbești despre foarte multe lucruri. Vorbești despre trecut, despre prezent și vorbești despre viitor. Vorbești despre valori, deși de multe ori în discursurile publice se vorbește despre bani ca și cum n-ar fi asociat termenului valoare. Dar banul, dacă îl asociezi termenului muncă, responsabilitate, atunci constatăm că vorbim despre valori. Săptămâna trecută, în acțiunea pe care am avut-o împreună, am avut și o vizită la Sâmbăta de Sus, iar acolo am vizitat o bibliotecă, iar la biblioteca respectivă era o colecție extraordinară cu banii de acum 2300 de ani și trebuie să recunosc că pe mine m-a cuprins emoția când am pus mâna pe banii bătuți în perioada lui Alexandru Macedon. Presupun că un copil care înțelege că de acea bucată de metal este asociată o întreagă istorie și evoluție de 2300 de ani, atunci și pe el sau pe ea o va cuprinde emoția. Învățând despre bani, învățăm de fapt despre cum s-au format națiunile, despre obiectivele pe care și le-au asumat de-a lungul timpului, învățăm despre o dezvoltare instituțională, pentru că, apropo de acest lucru, vorbim despre management, despre instituții, despre risc, dar diverse studii ne arată că sunt câteva instituții tradiționale care nu s-au schimbat fundamental, ceea ce unii spun că e rău, alții spun că e bine. Iar printre aceste instituții care nu s-au schimbat fundamental sunt biserica, școala și banca ca entitate. Deci iată că discutând despre educație financiară, de fapt descoperim, copiii descoperă, îi ajutăm să descopere un întreg tablou istoric și poate pot înțelege mai bine rădăcinile pe care noi ca popor le avem. Discutând despre bani și educație financiară, putem să înțelegem mai bine prezentul. Vorbeam în guvern săptămâna trecută, din nou, pentru că s-a discutat și cu alte ocazii, despre faptul că România este încă pe unul din ultimele locuri la număr de firme la 1000 de locuitori. Păi are legătură cu înțelegerea conceptului de bani și de muncă și de educație financiară. Și vom fi în continuare pe ultimul sau ultimele locuri dacă nu facem pași semnificativi, toți noi la școală, dumneavoastră prin instrumentele pe care le aveți, într-o manieră integrată, pentru a crește orizontul copiilor de astăzi, antreprenorilor, probabil, de mâine. Și discutăm despre bani pentru a înțelege direcțiile viitoare. În urmă cu mai mulți ani eram student la George Washington University și venisem din România, aveam deja o experiență la Ministerul Educației, cea mai înaltă poziție pe care o avusesem la acel moment era aceea de secretar general al Ministerului, o poziție foarte mare și eram foarte entuziasmat și dornic să scriu despre viitor. Și profesorul meu,
zicea, ok, foarte interesant, uite, ia și citește cartea asta. Și cartea era despre Biserica Catolică și educația din Europa pe la 1100. Și nu prea înțelegeam exact că eu voiam să scriu despre ce reforme ar trebui să facă și iar citesc cartea, îi spun că a fost bine, iar îi vorbesc despre viitor, îmi mai dă o carte despre reforma educației în Imperiul Austriac și apoi în Franța, pentru că tot s-a menționat într-o discuție mai devreme despre sistemul francez. Mă duc la istorie, citesc și am înțeles de ce profesorul mă trimitea să citesc, pentru că parcurgând istoria educației în Imperiul Austriac, descoper că de fapt vorbeam despre o parte din România și despre modul în care educația pe la 1760 a început să devină obligatorie într-o parte din România, 100 de ani mai târziu în Moldova și țara românească, și uite cum, citind istorie, de fapt am ajuns să văd mai bine viitorul. Deci eu cred că abordând problematica educației financiare dintr-o perspectivă cât mai largă, atât cea legată de trecut și prezent, elevii noștri care sunt astăzi în sală vor fi mult mai bine pregătiți să înțeleagă și să se confrunte cu viitorul, pentru că ei au mai mult viitor în față decât noi. Vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc și partenerilor din străinătate pentru evenimentul pe care îl organizăm, evenimentele pe care le organizăm în această săptămână. Și Ministerul Educației rămâne un partener important în acest proiect. Vă mulțumesc foarte mult!